Salarii mari de 6.000, 7.000 de euro, 8.000. Nu mai există plecatul în altă țară să faci bani. Foarte mulți români care luau banii de la universități și nu mai făceau niciun curs. Noi plătim 180 de euro pe noapte. Umblă pe stradă cu biciclete electrice și îți fură telefonul din mână. Când e vorba de bani, nu mai există nici prietenie, nici mamă, nici tată, nici nimic. Nu ai cum să creezi o relație cu românii într-o țară străină. Dacă îți mai iei un job în plus, jobul următor este taxat cu 40%. M-a amenințat cu cuțitul, că mi-a zis că am vreo formă legală în care am împrumutat lui bani. Războiul din Iran e doar așa, o găselniță să mai pună un bir, să mai pună ceva pe tine. Mai mult de 1200-1500 de lire nu câștigi. Sistemul, în general, este mult mai rău ca în România. Românii sunt hoți, românii fac dezastru. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați venit în Londra, dragi prieteni, unul dintre cele mai bogate și mai mari orașe din lume. Peste 9 milioane de oameni trăiesc aici, orașul unde foarte mulți români au venit pentru un trai mai bun, pentru a câștiga mai bine. Despre asta cred că o să discutăm în vlogul de astăzi. Vreau să văd cum trăiesc românii aici, cât câștigă cu adevărat. O să ne vedem cu o persoană care locuiește aici, pentru că așa reușim să ne facem o idee despre viața în Londra. Așa că rămâneți până la final. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Mă aflu fix pe London Bridge. Nu uitați de hype, pentru că ajută foarte mult, acele puncte de susținere. Așa cum v-am spus mai devreme, vreau să aflu care este viața, cum este viața în Londra, mai exact viața românilor. De această dată îl avem lângă noi pe Cătălin. Salutare! Salut, salut! Trebuie să ne spui de cât timp ești aici, așa oamenii își fac o idee. Dacă ai sau nu experiență în acest oraș. Undeva în jurul 11 ani și jumătate. În decembrie fac 12 ani, mai precis pe 28 decembrie. Așa știi exact despre ce este vorba în acest oraș. Da, pentru că m-am confruntat cu foarte multe lucruri, una la mână, și am locuit în diferite medii, în diferite zone ale Londrei. Acum locuiesc în afara Londrei, undeva la vreo 30 de mile distanță. Viața e puțin mai liniștită, nu e foarte mult zgomot, lume multă, nici nu sunt Nu genul... e agitația din centru. Nu este agitația din centru. În schimb, ce s-a schimbat foarte mult față de acum 10 ani de când m-am mutat de când ai ajuns? La țară, nu. Am stat un an și jumătate, cam așa, am stat pe Londra, mai precis în zona East Ham și după aceea în Woolwich Arsenal, în sud-est. Și după un an și jumătate, un an și 8 luni, am decis să mă mut cu Cristina, să ne mutăm în afara Londrei, la vreo 30 de mile distanță, în sud. Și am văzut diferența dintre viața din Londra și viața de acolo. Mă refer, e mult mai relaxată, mult mai ok. Singura diferență este că distanțele pentru serviciu sunt ceva mai lungi, da. Și dacă nu ai mașină în zonele, cum zicem noi de la țară, countryside, dacă nu ai mașină, e puțin dificil dacă nu ai un tren sau ceva. Cum ai ales Londra? De ce ai ales Londra? Cu ce te ocupi? Am terminat două universități aici la Londra, de inginerie arhitecturală și de fine art. Deci ești arhitect la bază sau? Nu sunt arhitect, cum ar trebui să lucrez ca inginer în construcții și în... inginer constructor. Da, am aplicat la multe companii, dar deocamdată lucrez self-employed ca designer de interioare. Exact. Mai lucrez și ca papetier, păpușar. Fac păpuși și mascote pentru festivaluri, pentru da. Cred că am văzut ceva pe pagina ta de Facebook. Și pe Facebook și pe Instagram. Pe Instagram. Da. O să vă las linkul în descriere, așa aruncați o privire. Am văzut ceva și arăta foarte, foarte frumos. Acum, să fiu sincer, în momentul în care mi-ai scris și mi-ai zis când ajungi în Londra să mă contactezi, lucru care mi-a atras atenția erau acele opere de artă, cum le spun eu, ceea ce faci tu. Da. Și că mi s-a părut foarte interesant. Creez costume pentru teatru, chiar am lucrat pentru un teatru din București, acum 3-4 ani, am făcut niște păpuși mari. Ok. Și am mai lucrat și pe aici, pe Londra, dar e foarte greu să intri în industria cinematografică sau teatrală. Am aplicat și la Royal Opera House, am lucrat 3 luni, dar programul este demențial. Infernal? Sau... Da, pentru că există în permanență deadline-uri. Adică nu ai timp să zici că mă duc acasă, stau 2 zile,
e în permanență și când dau deadline-uri poate să te prindă și ora 12-1 noaptea. Nu contează. Nu am contează. înțeles. Și sunt genul care îmi place să trăiesc viața, nu să o muncesc. Corect. Și Așa, atunci? acest lucru ar trebui să-l facem cu toții. Doar că ne lăsăm de multe ori duși de val și vrem să facem Și cât nu mai mă preocupă banii. Bine, mă preocupă banii în situația în care să poți să-ți plătești bilurile, să ai ce Facturile, mânca. exact. Exact. Dar nu să acumulez. Am înțeles. Nu să fac case, cărămizi, palate sau... Și îmi place să mă duc în vacanță, adică mă preocupă să am experiență de viață, să mă bucur Exact. de viață și nu să mă îngrop în datorii și în muncă. Să știi Și- că de o perioadă stresul se simte și aici. Se simte? Da, pentru că din ce în ce mai mult, asta și din cauza faptului că se scumpesc toate. În fiecare an, vezi, se scumpește electricitatea, se scumpește transportul. De fapt, aici, în Anglia și în special Londra, transportul cred că este unul dintre cele mai scumpe din lume. Asta voiam să-ți spun. Nici măcar în New York nu am găsit atât de scump. Pe lângă transport, pentru mine personal a fost o luptă să găsesc o cazare decentă la un preț decent, dar decent aici noi plătim 180 de euro pe noapte. Ceea ce pentru bugetul nostru este foarte mult, nici măcar în New York nu am plătit atât de mult. În ce zonă stau, că nici nu mai știu. Pe lângă Camden, pe acolo, pe partea aia. Camden Town. Da, în partea aia. Zona aceea este într-adevăr scumpișoară pentru că este unul dintre cele mai mari târguri din Europa. Știu asta, După Frankfurt. dar trebuie să înțelegi, acolo am găsit cel mai ieftin. Voiam să iau mai prin zona, e o zonă unde o să merg, cred că în vlogul viitor, unde sunt foarte mulți străini și nu am găsit. Pe lângă asta, e un apartament, găseam cu baie la comun, cu 120-130 de euro pe noapte cu baie la comun. Și nu am vrut Găsești chestia asta. ieftin hotel. La hoteluri era de la 350 de 300-350 de euro în sus. Nu știu pe Londra dacă au, dar în general Travelodge variază între 45 și 70-80 de euro de lire pe noapte. așa le calculează. noapte, da. Dar pe Londra posibil să fie chiar mai mult, 135-170. Văd că se lucrează în această zonă. Da, de jumătate de an s-a închis pentru că acea Avem- clădire se reface și îi face altă arhitectură la exterior. Era ca o jumătate de glob. Ce avem acolo? Tower, Da, Tower Bridge, vechiul pod. da, pe care îl Da. fotografiază toată lumea. Și noul pod este pe lângă Big Ben, lângă Parlament. Ok. Iar aici în stânga avem London Bridge, nu? Sau Da, London Bridge, dacă vorbești de stația și de podul nou, vorbești de London Bridge. pentru că aici, da. pe hartă îl arată pe acela. Oamenii când spun Tower London Bridge. Bridge, îl fotografiază pe acela. Da, Tower de fapt Bridge. asta este Tower Bridge pentru că are cele două turnuri. turnuri, exact. Da, iar celălalt este London Bridge pentru că acolo sunt stații de autobuz, stații de taxi, Da, și este metrou, trenul. pod, Da. un pod normal, plin de turiști. În fiecare an e plin de turiști, nu contează că plouă, ninge, frig, e în permanent. Unul dintre cele mai vizitate din lume. Da, dar acum cu atât mai mult că e atât de cald, ca și în Spania. Da, chiar, că vorbeam cu tine prin mesaje și îmi spunea că e foarte cald. Eu mă așteptam să găsesc ploaie, bine că n-am găsit. Pentru că știți și voi, Londra, Regatul Unit este renumit pentru așa ceva. Ce se întâmplă? De ce este așa de cald? Pentru că mă gândesc că localnicii nu sunt obișnuiți cu asemenea temperaturi. Nu, maxima în timpul verii de când sunt aici, cel puțin, n-am prins mai mult de 24-25 de grade, dar anul ăsta, ca niciodată, a depășit 34 de grade. 10 grade pe Londra, peste, da. Asta cred că se datorează în mare parte schimbării de curenți ascendent cu cel descendent, adică curentul tropical cu cel nordic și atunci se creează frontul ăsta atmosferic care face ca temperatura să se ridice. Să revenim, de ce ai ales Londra? Cum te-ai hotărât? Nu neapărat am ales-o. Sau de ce ai plecat din România, mai bine zis? Cred fapt, că și asta vor oamenii să știe. Sunt plecat din România undeva din 2006. Am locuit în Franța aproape un an și jumătate. Nu prea m-am acomodat acolo. M-am întors în România, mi-am deschis o firmă de amenajări interioare. După aceea a venit criza din 2008-2009
am mai mers puțin cu ea așa și nu mi-am mai putut permite. Am închis-o, am dat toate utilajele, tot ce aveam și am plecat în Italia. În Italia am lucrat la fel, în design interior de hoteluri, în Florența. Am locuit în Florența 4 ani și după 4 ani mi s-a evit ocazia prin cineva să ajung la Londra să lucrez ca proiectant în ambalaje pentru piese de avioane lângă Heathrow, lângă aeroport. Numai bine, când am ajuns aici, după o lună de zile mi-a zis, păi știi, nu pot să te mai țin, că... Serios? Și serviciul respectiv, nu știu ce și cum dacă era, dar când am ajuns după o săptămână, ne pare rău, dar nu mai e disponibil și am început să lucrez la un indian, ca să vezi de unde am plecat, cum am ajuns și... Am lucrat la un indian, am balat legume congelate în saci. Un frig infernal, că lucrai numai în frigider și era îmbrăcat numai în cauciucuri, numai tot așa ca în combinezoane, ca un pescar. Și am lucrat vreo 2 săptămâni și n-am rezistat. Chiar dacă noi ca români rezistăm, că sunt temperaturile care sunt iarna, dar ca să lucrez constant în aceeași temperatură și nu, a fost epuizant și am terminat. După aceea am găsit tot prin niște români la o firmă care se ocupa de amenajare interioară aici pe Anglia și am lucrat la o companie evreiască, tot în zona Heathrow. În zona Heathrow este un cartier de vreo 14 rezidențe, numai evrei, din aceea cu perciuni. Cred că i-am văzut, noi de la aeroport am luat un autobuz și mi se pare că am trecut pe acolo, pentru că erau pe stradă. Da. Nu mi-a venit în minte să filmez așa, vedeați și voi, aveau și pălăriile acelea ale lor. Da. Și erau peste tot. Mi se pare, cred că vorbim despre același cartier. Da, exact. Da. Și după care mi-am făcut acte, carduri, tot calificări ce trebuie făcut și am intrat la fel în domeniul amenajărilor de interior. În 2019-2020, când a început pandemia, scrollam întâmplător pe internet și am dat de cursuri care până în 2020 nu erau disponibile în grela de învățământ în Londra, Universitatea de Arte. Am înțeles. Și am prins loc și am luat și pentru Facultatea de Arte, pentru Universitatea de Arte din Londra și pentru inginerie arhitecturală, tot în aceeași cadru al universității. Și le-ai făcut în paralel? Și le-am făcut pe amândouă în paralel. În timp ce și munceai? Nu, mi-am luat liber, pentru că aici statul are un sistem prin care nu sunt foarte mulți bani, dar te ajută cumva, în sensul că îți plătește universitatea, tu oricum banii aceia trebuie să-i dai înapoi, dar sunt niște criterii după care cum îi dai înapoi, dacă nu poți să-i dai și așa mai departe. Și am intrat la universitate, tot cu actele apostilate din România, cu studiile, că nu poți să intri dacă nu ai bac luat sau chestii de genul ăsta. Exact. Și am intrat și la vremea, acum nu știu, s-au modificat foarte mult criteriile ca să mai intri la universitate, cel puțin din partea imigranților. Și primeam 12.500 de lire pe an, banii tăi, transport, mâncare sau chestii, că te mai puteai descurca tu pe din afară, e altceva. Și 9.500 să-ți plătești, era taxa de școlarizare. Okay. Și am primit la amândouă și așa m-am putut întreține 5 ani de zile. Da, adică a fost greu. Statul îți dădea bani ca să înveți, să te educi. Mulți fac, e cea mai ușoară universitate sau cursuri universitare aici, sunt de business management, în care te duci numai câteva ore sâmbătă sau cum alegi tu, în rest poți să lucrezi și iei și bani. Și banii sunt aceiași, am înțeles. Da. Da, vedeam, am văzut eu peste tot și am auzit că toți românii sunt la universitate în Londra, toți au venit să învețe. Mulți au făcut-o pentru, de ce să nu recunoaștem, pentru bani. Eu nu am făcut-o pentru bani, chiar dacă mulți au zis, nu, că ai făcut-o pentru bani. Nu am făcut-o pentru bani, pentru că, cum ți-am zis și la începutul filmării, nu mă interesează. Păi da, dar e păcat să faci doar pentru bani, pentru că ai ocazia să înveți, să te dezvolți și să faci ceva după, pentru viitorul tău. Da, absolut. Acum au modificat tocmai din cauza, a fost și un scandal cu câteva luni, cu foarte mulți români care luau banii de la universități și nu mai făceau niciun curs. Ok. Mă gândesc că unde sunt bani mulți Dar de acum vreo 3-4 ani au modificat și, de exemplu, nu-ți mai dă toți banii înainte, îți dădea toți banii odată în decembrie și treaba ta ce făceai. Acum, la fiecare semestru, îți dă o parte din bani, dar dacă nu ai prezență, nu mai vezi bani. Da, mi se pare corect. E mult mai corect așa. Da. Și apoi, banii ăia, după ce termini universitatea, banii ăia
pot fi dați înapoi lunar în funcție de ce venit ai, între 28 de lire până la 47, nu mai mult. Dar doar cei pentru universitate, doar taxele cum ar veni, nu și cei sau toată suma, Nu, întreaga sumă. toată suma, o dai înapoi, dar o dai cum ar veni în 30 de ani sau poți să nu o dai niciodată. De ce? Pentru că există un barem. Dacă câștigi sub 28.250 de lire, ceva de genul ăsta, pe an, nu plătești nimic. Pentru că ei calculează costul vieții cu tot ce cheltuielile ai din serviciu, taxa pe serviciu, impozitul, cum zicem noi, pe venit. Dar dacă sar de 28.500, 29, 30, în funcție de asta plătești sumele astea, okay. de la 28 până la 47 de lire. Am înțeles. Deci îți oprește din bani doar dacă depășești baremul minim. Și chestia este că mulți găsesc serviciu care se încadreze undeva la 28 și ceva ca să nu dea nicio taxă înapoi. Ok. Deci românul oricum ar face tot o șmecherie ca să fie în favoarea lui, în avantajul lui. Da. Acum, nu știu dacă doar românii practică asta, mă gândesc că toți cei care vor să profite de sistem fac același lucru. Da, problema este că în cadrul universităților, cel puțin 70% dintre cei care beneficiază sau accesează serviciul ăsta de stat pentru ajutor pentru universitate sunt români. Și atunci poți să generalizezi. Exact. Eu nu știam datele din spate, așa că... Dar sunt albanezi, sunt africani, sunt toate națiile, chinezi, din Senegal, de peste tot. Problema este că, fiind ponderea mai mare de români care fac chestia asta, normal că scandalul s-a axat pe chestia că românii și nu, în general, imigranții. Corect, da, e de Ca înțeles. și când era acum, tot așa, a mai fost un scandal cu hoții de prin supermarketuri. Da, exact. Și care făceau, deci cel din România care avea rețeaua, ajunsese să scoată undeva la 200 și ceva de mii de lire pe lună. Pe lună? Doar câștigul lui. Deci și avea rețea de câteva sute de persoane sau mai mult? Cred că avea mii, pentru că era pe toată Anglia, nu era doar pe Londra. Și chipurile ce au destructurat-o poliția din metropolitană, așa, și cu iardul din toată Anglia, în colaborare cu Interpolul și până au ajuns, chiar a fost un documentar făcut cu polițiștii și cu niște reporteri din Anglia în România. Am văzut ceva pe internet. Da, mereu ieșim, nu mereu, dar de cele mai multe ori ieșim în evidență și prin astfel de lucruri negative. Dar acum de o perioadă au început să fie, dacă ca român, dacă știi să-ți faci treaba, ești serios, constant, ești văzut foarte bine, pentru că... Asta vreau să te întreb, cum suntem văzuți noi de oameni în general, de localnici? Lăsând deoparte infracționalitatea. Uite, acum în perioada asta de jumătate de an lucrez doar și numai cu englezi. Deci nu mai am alte naționalități în jurul meu și chiar îmi spuneau, n-am văzut până acum românii să fie, așa zic, nu general, dacă eu nu sunt toți românii și nici doar românii nu sunt ca mine, dar le-am făcut o impresie și le-am demonstrat și le-am arătat că sunt și români care, într-adevăr, își fac treaba și sunt serios, își plătesc taxele, nu s-a apucat de prostii pe aici și cumva s-a mai schimbat. În schimb, acum, foarte mult sunt văzuți rău, în general, imigranții ilegali care au venit cu bărcile de prin Sudan, de prin Somalia, care fac probleme, fură, sparg, umblă cu macetele pe stradă. Ziua în amiaza mare, în zona Piccadilly sau în zona Bond Street, zonele bine văzute din Londra. Zonele bine văzute, nu cele răufamate. Pe stradă cu biciclete electrice și îți fură telefonul din mână. Dacă te prinde la o stradă mai lăturarnică și vrei să te dai la ei, scot macetele. Au fost foarte multe cazuri. Mie mi-a furat anul trecut în vară sau acum 2 ani. Nu, anul trecut în vară, ieșisem din stația de metro Bond Street și mă sunase șeful. Și când am scos să răspund, a trecut unul, l-am văzut, mi-am tras telefonul și din spatele meu a venit altul și mi l-a smuls. Sunt în echipă, da. Da, și nu mai lucrează pe biciclete normale, lucrează pe electrice și aia prinde 50 la oră și s-a dus. Cam multă mizerie, mai ales din autobuz, pe unele cartiere am văzut multă mizerie, dar cred că era și seară și trebuia să fac curățenie. Acum nu știu exact. Este mizerie, la periferie e și mai dezastru, dar dacă te duci în afara Londrei, n-ai să vezi. Curățenie.
De ce? Acolo nu ajung imigranții sau turiștii? Sunt doar localnici care păstrează orașul curat? Problema este și faptul că comunitățile cumva nu sunt atât de diverse și mari. Sunt micuțe, adică câteva mii de locuitori și dacă ai noroc să prinzi și o zonă în care nu sunt imigranți, cu atât mai bine, e mai curat, e mai liniștit. Plus că serviciile de salubritate zilnic fac curățenie. Dimineața, de obicei, când plec la serviciu și ies din garajul blocului unde locuiesc, dau de o mașinuță din aia mică care curăță trotuarul, spală. Pe aici am văzut și în zona unde avem noi cazarea, la fel, făceau curățenie în dimineața asta. Acum o altă problemă este că tot așa de vreo 2 ani, chiar și zonele limitrofe, cum zicem noi la țară, countryside, s-au umplut de imigranți din India, din Nepal, din Bangladesh. Majoritatea care au venit să lucreze ca asistenți medicali pentru că sistemul NHS de sănătate englezesc, NHS-ul, e într-o mare criză de personal. Și atunci au preferat să plătească, cu ajutorul statului, bineînțeles, să plătească vize imigranților nepalezi. Băi, da, e și o mână de lucru mai ieftină aducându-i de acolo, mă gândesc, nu? Dacă ar fi să aducă din România, cred că... Nu ți-ar sta nici englezul, pentru că salariul variază la asistenți în sistemul NHS undeva între 1200-1800 de lire pe lună. Și atunci, asta e până între 1500 de euro pe acolo în mare, nu? Nu, 1800 de 2000. Dar nu, la prețurile și la viața care este în Anglia, nu faci mai nimic. Cam cât ar trebui unei familii să câștige pentru a avea un trai decent în zona centrală a Londrei? Zona centrală nu există decât dacă ești milionar, lucrezi în cadrul băncilor. Atunci la periferie sau în zona unde locuiești tu? Deja din zona 2 înspre zona 4, 5, 6 în afară, o familie, să zicem, fără copii, doar soț și soție, cheltuie în jur de vreo 2500-2800 de lire, doar mâncare, chirie, telefoane, internet, tot. Și ce-ți rămâne să-ți rămână curat după aceea. Noi, așa, în medie, lunar împreună, ajungem undeva la vreo 7-8 mii. Și atunci, dacă dăm, să zicem, 2700, e ok. Pentru că îți permiți și o vacanță, îți mai permiți și să-ți cumperi ceva, nu știu, diferite chestii. Să spunem că o persoană vine din România, acum nu are experiență, nu are nimic. Ce ar reuși să lucreze și ce salariu ar... Să excludem chestia cu actele, că problema este acum că nu e foarte greu să mai prinzi acte. Noi am prins posibilitatea aia când se făcea status pre-settle-ul, care îți dădea dreptul de muncă indefinit. Tot încât am settle-ul și stau indefinit aici, nu mă preocupă. Am înțeles, nu ai nevoie de o a doua Era ideea și e ideea, dacă ești genul de om care vrei să stai pe beneficii, ca statul englez, dacă ești englez te ajută, plus că dacă ai vrea să pleci în Australia, în Canada, undeva în țările în care pașaportul britanic are putere. Da. Bine, în Canada și cu cel din românesc se duci fără probleme. În Australia, de exemplu, dacă te duci e mai greu. cu pașaport britanic, nu te întreabă ce venituri ai, la ce ai venit aici, pe când dacă ai un pașaport european sau asiatic, este clar că te-ai dus acolo să prinzi de muncă și în Australia este ilegal, acum nu se angajează, nu. Știu, mai ales ca român este foarte, foarte greu să mergi și să lucrezi. Știți, am făcut vloguri, am fost acolo. Noi am primit viză pentru 1 an de zile, dar la fel ne-au cerut o grămadă de hârtii, un dosar. V-am povestit în vlogurile de atunci. Cât ar trebui să câștige o familie pentru a avea un trai decent? Deci o familie cu soț și soție, să zicem, dacă ar câștiga un 5.000, ar fi împreună. 5.000 în mână? Sau și aici e ca la noi, angajatorul îți spune un salariu 5.000 în mână, că așa dacă eu să zicem câștigi, să zicem, 5.000, rămâi în mână cu 4.000, pentru că 1.000 sunt 20% taxe pe muncă. Nu e ca în România. În România se duce undeva la 47%. În total. În Anglia e 20%. Bine, dacă ți iei aici marja de impozitare pe muncă, e și în funcție, dacă îți mai iei un job în plus, jobul următor este taxat cu 40%.
Serios? Da, și atunci prefer să stai într-un singur job cu 20%. Păi de ce? Adică dacă tu câștigi mai mult, faci mai mulți bani, plătești taxe mai mari, să înțeleg. Nu știu care este principiul după care funcționează chestia asta, dar mi s-a părut dubios. Adică, ok, dacă am alt serviciu, să-mi ia și pe la 20%, dar pe următorul job îți ia 40%. Și de aceea majoritatea preferă să lucreze, să aibă un singur serviciu bun de 8 ore, 10 ore pe zi, decât să muncească în mai multe părți. Când lucrezi la negru, cum sunt pe la spălătorii, pe la restaurante, poți să lucrezi în diferite părți pentru că oricum tu nu plătești taxe. Și aici nu prea sunt controle în zonele de restaurant, de housekeeping, nu prea există controle și atunci se mai lucrează la negru. Știi? Nu ca în România. În România, dacă, de exemplu, cineva a văzut un gândac, se duce controlul pe el și închide societatea. Aici n-au treabă cu așa ceva. Doar dacă se îmbolnăvește cineva, să zicem că are o problemă de sănătate, faptul că a mâncat aripioare la tine, te duci la spital, te întreabă ce ai mâncat, am mâncat aripioare, de unde? Și atunci vine controlul peste tine. Dar dacă nu ai nicio treabă, nu se îmbolnăvește nimeni, poate să meargă șobolanii pe lângă tine ca în India. N-au nicio treabă. Am înțeles. Da, acum bine, nu știu cum e mai bine. Nu vezi chestia asta în mijlocul Londrei, dar dacă te duci pe la periferie, o să vezi mizerie. Să sperăm. Uite, spre exemplu, ți-am zis, noi plătim aproape 200 de euro, 180 pe noapte și acum dimineața am vrut să fac duș, nu avem apă caldă. Când am ajuns, patul era plin de păr, parcă a fost pisici în patul respectiv, am găsit adică nu merită banii pe care i-am plătit. Da. Înțeleg că suntem în Londra, dar na. Ce este problematic? Că prețurile au rămas la mâna de lucru, au rămas aceleași ca înainte de pandemie. Ok. Deci salariile n-au crescut, au crescut doar prețurile. Au crescut doar la stat foarte puțin și doar dacă negociezi la sânge unde te duci, pentru că acum, într-adevăr, poți negocia, pentru că nu mai sunt atât de mulți imigranți, majoritatea au plecat în timpul pandemiei și nu mai e, acum, într-adevăr, este o criză foarte mare de personal în multe domenii, dar prețurile sunt tot la fel. De exemplu, dacă te duci în, să zicem, la restaurante, mai mult de 1200-1500 de lire nu câștigi, în construcții la fel. Păi și poți să trăiești dacă ești unul singur cu 1200-1500 de lire? În general, cei care lucrează pe banii ăștia sunt imigranți din țările asiatice. Și atunci stau câte 7, 8, 10 într-o casă și împărțind chiria, dai 200 la chirie. Și stau la grămadă. Și stau la grămadă, da. Cam cât cheltui într-o lună doar pentru mâncare? Spuneai că sunteți două persoane. Noi doi, fără să facem restricții. Bine, nu te gândi că mănânc caviar. Dar normal. Fără să fac restricții, noi amândoi aruncăm, să zicem așa, undeva la vreo 450-500 de lire pe lună. Pe lună. Da, în care include apă, pentru că apa de la robinet nu poți bea, dar noi am cumpărat niște filtre profesionale și acum folosim pentru mâncare și folosim apa de la chivetă, pentru că am filtrele respective. Dar de băut, nu știu dacă e mare diferență cu ce e în comerț, cu ce e acum la robinet cu filtru, dar e ticul ăla dezvoltat și cumpărăm apă de băut tot din comerț. Mai cumperi, eu știu, câte o brânză bună, câte o bucățică de carne românească, pentru că carnea lor de aici n-are nicio treabă cu noțiunea de carne, știi? E mai bună carnea de la noi? Carnea noastră este cu mult mai bună decât carnea lor. Poate că și în România sunt crescuți porcii și vacile în ferme închise, și mai, dar parcă totuși e mai gustoasă carnea. De gust. Și culoare. Și culoare. Carnea de porc aici e aproape albă. Zici că înseamnă, da, deci nu poți să te apropii. Zici că nu, porcul ăla n-a avut sânge în el. Știi? Dar din experiența ta, merită, în ziua de azi, merită să vii din România la muncă în Londra? Pentru că mulți spun că în Italia, în Spania, nu mai merită, adică nu merită să... Dacă ar fi din perspectiva mea să o Dar zic... aici ne gândim că vii, pleci din țară într-un alt loc pentru a face bani. Nu mai există plecatul în altă țară să faci bani. Există noțiunea de plecat din țară să trăiești mai bine. Asta da, știu. Dar de făcut bani nu mai. Până în 2015 puteai merge pe premiza mă duc să fac bani. Din 2015 și mai ales 2017, când deja a intrat pe rol Brexit-ul, nu mai există să faci bani, există să o duci mai bine decât la tine în țară. Și din perspectiva mea, acum, la ora actuală, pentru că urmăresc și ce se întâmplă în România, zic că da, ar merita să vii să-ți schimbi puțin
și optica, pentru că pe lângă traiul pe care ți-l schimbă puțin, da, până te adaptezi, mă refer acum la noi care deja suntem aclimatizați în ghilimele, dar te deschide și către alte orizonturi culturale și așa mai departe. Te face să vezi lucrurile altfel decât doar dintr-o cutie din țara ta, știi? În Barcelona, în Madrid, e foarte greu pentru un localnic să găsească o chirie. Orașele sunt foarte mari, cu toate astea chiriile sunt foarte greu de găsit. Aici au aceeași problemă? Pentru că acolo majoritatea au un apartament, îl închiriază în regim hotelier. Problema aici, ca să o punem pe cea a englezilor, adică a autohtonilor, este aproape imposibil să-ți cumperi casa, să fie a ta. Serios? Și atunci majoritatea preferă să stea în chirie, chiar și englezi. Lucrând în domeniu de 9 ani, într-adevăr, am văzut evoluția prețurilor și, de exemplu, am lucrat acum vreo câteva luni la un complex de apartament cu 2 camere, pleca de la 720.000 de lire. 720.000 de lire și ajungea până la penthouse la 3 milioane și ceva. Gândește ce înseamnă și pentru un englez. Exact, da. Și cel de 2 camere câți metri pătrați avea? Undeva cam la 56. Da, deci 2 camere undeva normale. Maxim 60 de... Mă gândeam că poate 2 camere, dar sunt mari la bani. Nu, 60 de metri pătrați, faptul că sunt și apartamente în România cam de aceeași metraj, dar faptul că aici au open space-ul, bucătăria cu living-ul, pare mai mare, mai deschis. Mai spațiu, ok, da. Dar metrajul este același. Da, și nu, e foarte dificil să cumpere aici apartamente. În schimb... Da, mi se pare imposibil, adică faci credit, dar să dai 800.000 de euro, că e undeva pe acolo, 800... ar trebui să faci și 10.000 dacă e să câștigi pe lună, când faci? Acum, 30-50 după rata inflației și toate chestiile astea, o dobândă la bancă nu o mai găsești sub 5%. Se duce 6-7% și atunci gândește ce înseamnă 6-7%. După ce ai terminat ipoteca, dacă tu ai luat apartamentul cu 700, te duci la 1.200.000, 1.200.000, 1.300.000. Dacă mai ai și o problemă să nu poți să achiți o lună, 2, se adaugă dobândă la dobândă și cu rata inflație și risci să pierzi casa până la urmă și aici, nu? Sau da, există plase de siguranță? Există și plase de siguranță, doar dacă te descurajezi total, o pierzi și nu mai vrei să mai continui. Dar există, poți să faci recreditare la bancă, să te ajute cu creditul respectiv. Nu mai există flagelul ăla cum era până în 2018-19, când găseai sub toate podurile și pe la toate cotloanele homeless, oameni fără adăpost. Nu mai sunt. Nu mai sunt, dar în special, acum dacă îi vezi, majoritatea sunt englezi, pentru că ori au patima jocurilor de noroc, ori cu drogurile și a pierdut casele, familiile și majoritatea acum dorm pe lângă gara, în special în zona London Victoria și St. Pancras International. Mereu, dimineața, când mă duceam la serviciu, poliția cu ambulanța, cu medici, să-i consulte. Mulți nu vor, sunt violenți, de asta și vine poliția, pentru că nu vor nici să fie consultați, spun că nu au nevoie de nimic, să fie lăsați în pace. Păi, și atunci... consultul e gratuit sau trebuie să plătească? Nu, consultul pe care îl fac medicii este cumva gratuit în sensul că nu poți să lași oamenii să moară acolo. Mai răspândesc, eu știu, boli sau ceva de genul ăsta și atunci este un ajutor, o verificare gratuită. Dacă au nevoie de tratament, probabil se implică statul englez, dar sunt foarte recalcitranți, nu vor să fie ajutați. Eu și cred, pentru că odată ce ajungi la o situație în care să-ți pierzi familie, să-ți pierzi casă din cauza unui viciu, într-adevăr, te destabilizează psihomental. Apropo de asta, sistemul medical aici cum funcționează, cum este? E o întrebare. E ca în America, dacă vrei să chemi salvarea, plătești $3.000? Nu, aici în general e ca la urgențe și la noi. Vine, te ia la spital doar în situații în care, eu știu, necesită intervenții, plătești. Dacă ești în sistemul NHS, ai reduceri, dacă nu, până să-ți vină, trebuie să fii înscris și la GP. GP-ul este medicul de familie. Dacă nu ai medic de familie, plătești tot integral, tot ce ți se face, până da un paracetamol. Dacă e o liră, o plătești. Nu există să zici, intră în sistemul NHS și îți plătește pastila sau chestii de genul ăsta. Iar ce înseamnă intervenții de la 10.000 în sus, alea, într-adevăr, dacă nu ai bani, mori pe masă. Și sistemul, în general,
este mult mai rău ca în România. Sistemul medical Serios? Se, Nu se, m-aș fi stă, așteptat. se stă pe holurile spitalelor cu orele, una la mână, și mai e, probabil din cauza că sunt foarte mulți imigranți, nu se mai face pentru că sunt foarte supra-solicitați, te programează pentru, să zicem, un RMN sau un ecograf, poți să-l ai și peste jumătate de an, un an de zile. Și Păi și dacă eu am nevoie acum? Mă Nu duc există. Mă duc la privat sau? la privat, dar și privații sunt foarte ocupați, foarte presați. Adică și cererea e costă mai mult. mare decât Da, oferta. da. Și costă mult. Eu cunosc un caz care s-a dus și a dat peste 8 luni de zile, dar în 8 luni de zile poate persoana aia are ceva grav și moare. Păi da, și da. vine acasă și spune că trebuie să se prezinte. Păi nu are cine să se mai prezinte dacă a murit, știi? E foarte... E trist să auzi chestia asta. Adică... Echipamentul, într-adevăr, ultima generație, dar oamenii... Da, da, cum faci să ajungi să fii consultat cu echipamentul respectiv? E greu, pentru că ți-am zis și mai la început, majoritatea asistenților și sunt de prin zonele asiatice, Filipine, Thailanda, India și nu Păi, au pregătire. Nu există forță de muncă aici, londoneză, deci Nu, sau... nu. Englezii Nu vor? nu se vor băga niciodată undeva unde banii sunt doar ca să supraviețuiești. Tot la bani ajungem, da. Exact, Am adică înțeles. un englez nu ți-ar sta cu 1200-1800 pe lună. Englezul, dacă vrea ceva, chiar dacă nu muncește, dar să aibă măcar un 2500-3000 asigurate. 1200 de lire, zici, care sunt în jur de... Undeva la 1350 de euro, cam aici. Din câte am auzit, tot cam atât, că și în România, în spitale. Da, dar măcar Mă rog, stai poate- la tine acasă. Aici, Păi ca da, să acolo plătești stai la chirie- tine acasă, nu ai chiriile atât de mari, plătești, poate plătești și în România, lucrezi în București, să spunem, plătești și acolo chirie, dar nu e atât de mare. Și stai singur, nu stai cu 5-6 Problema în România este că nu există locuri de muncă în sănătate sau ar exista, dar sunt blocate, pe când aici, dacă vii, găsești imediat, te bagă, nu e nicio problemă. Aici e cerință, da, e nevoie de forță de muncă. Știi care e ideea? De exemplu, Cred că și dacă la noi, nu știu în sigur, nu spital vreau să greșesc, să-mi sunt spuneți voi. 300 de asistenți, nu contează dacă mai vin 10 sau 50. Îi bagă și pe aceea, pentru că se lucrează pe sistemul de ture și unul Am nu are înțeles. chef, unul îl doare o măsea, îl înlocuiește imediat. Dar lucrează pe ture foarte mici, adică nu te gândi că lucrează un asistent în spital 10 ore sau 12 ore. Dacă sunt foarte mulți, îi bagă 4 ore, 6 ore și atunci te gândești că ce câștig poți să ai dacă lucrezi 6 ore pe zi sau 4 ore. Exact. Și văd că se lucrează aproape peste tot. Da, se Dar, lucrează intensiv. Câte ore lucrează în realitate un om pe zi aici? În construcție se lucrează 10 ore. 10 ore. 8 sau 10 ore, dar nu mai mult, pentru că este un sistem care nu-ți dă voie să depășești 50 de ore săptămânal. Că lucrezi cumva, sunt companii în care lucrezi și nu sunt atât de, cum să spun, restrictive, în sensul că chiar dacă ai făcut 60 de ore, ești plătit, dar ca angajat, pentru că aici se merge foarte mult pe sistemul self-employed. Adică dacă vin, muncesc la tine, dacă mâine nu mai îmi place sau vreau să schimb altceva, am plecat fără nicio problemă. Pe când dacă ești angajat, 48 de ore pe săptămână maxim. Tot ce depășești, ori e ilegal, ori e trecut la impozitarea aceea de 40%. Ok, am înțeles, da. Păi și atunci nu declară nimeni că lucrează peste, pentru că nu convine. Adică... Ca self-employed nu contează, poți să lucrezi și 100 de ore pe Păi săptămână. da, ești propriul angajat, cum Da. ar veni, dar mă gând... Și plătești 20% taxe la stat. Dacă ești angajat, nu-ți dă voie angajatorul să lucrezi. Să lucrezi mai mult, Mai pentru mult. că ar trebui după aia el să plătească, nu? Aici nu e vorba că el trebuie să plătească, este amendat, pentru că aici nu au voie. Chiar dacă lucrezi 12 ore pe zi programul, lucrezi 3 sau maxim 4 zile pe săptămână. Nu ai voie să lucrezi 6 zile, pentru că se adună exact marja aia de 48 de ore. Da, exact. Din experiența ta, comunitatea de români e unită aici? Sau... Nu, dacă mă întreb pe mine, m-am ars cu mulți români și din partea mea stau departe. Că ne salutăm, salut, ne vedem pe la lucru sau așa, da, dar nu să zici, hai să facem un grătar, hai să mai stăm de vorbă, hai să ne cunoaștem, nu. Pentru că, de ce se întâmplă chestia în asta? general, românul, am și o vârstă și trecut prin viață și experiențe Exact. prin alte țări. Românul întotdeauna unde s-a dus, îl interesează doar
el. Propria persoană. Da, doar pe el. El să o ducă bine, el să aibă, nu contează, calcă, știi vorba aia, calci Păi, pe dar cadavre. nu mai există prietenie sau relații de... Când e vorba de bani, nu mai există nici prietenie, nici mamă, nici tată, nici nimic. Deci s-a trist. ajuns atât de tragic și cred că și în Spania, la fel și în Italia, dar cel puțin aici, fiecare pentru el. Uite, Nu te interesează. Avem 4 ani și jumătate de acum de când călătorim full-time. De 3 ani ne întâlnim cu români peste tot, stabiliți prin țările pe care le vizităm. Ați văzut aici pe blog. Am pus această întrebare, cred că tuturor. Toată lumea mi-a dat exact același răspuns. Nu ai cum să creezi o relație cu românii într-o țară străină și toți spuneau că românii din țara lor sunt cei mai răi. Cum ai zis tu mai devreme, că aici Cred că se datorează foarte mult educației și a principiilor, pentru că dacă intri în cercul, să zicem, a românilor care au niște studii, au un serviciu ok, care îl face un om respectabil, da, te prietenești, poți să te duci să bei un vin sau ceva. Dar, în general, românii, ca și comunitate, faptul că majoritatea vin din medii mai puțin educaționale. o educație precară, să Da, spunem așa. nu ai pretenții și atunci, știi cum e, când am ieșit noi din comunism, când am ieșit afară, ne-am dus în Germania, ne-am apucat de furat, pentru că ce vedeam acolo n-am avut în România. Și s-a creat chestia asta, știi? Și cine s-a dus atunci? S-au dus tot ăștia care n-aveau niciun căpătâi, n-aveau nimic prin România și de ei s-a creat stereotipul ăsta că românii sunt hoți, românii fac dezastru, românii sunt, știi? Și s-a continuat periplul ăsta și se menține în cadrul comunității de români. Chiar dacă eu zic, ce faci, Cosmin, cu tare, eu mă gândesc să văd cum fac ceva să profit de pe tine, să-ți iau... Exact, să fac un ban exact. în plus. Nu mai există prietenia aia sinceră, hai Cosmin, bem o bere, ne simțim bine că suntem români, că și așa nu ai cu cine vorbi. Nu, aici e foarte puțin, doar ți-am zis, mediile puțin mai sus, mai ridicate și în care se câștigă încât n-am nevoie să te jecmănești pe tine, da, știi? oamenii au suficienți bani sau sunt într-o Dar postură. când tu lucrezi cu 1500 de lire pe lună și stai 10 în casă, normal când mă prinzi pe mine care am bani, te împrietenești cu mine, ca să dăși tu 10 lire cât ți dau la salariu, nu-i mai vezi. Sau să mă ajuți să găsesc un loc mai bun de muncă sau... În general nu te întreabă cu ajutatul unui loc de muncă, te interesează dacă poți să-i ajuți cu niște bani. Ok, da. Eu m-am ars cu multe persoane cu bani și unul chiar m-a amenințat cu cuțitul, că mi-a zis că de unde am vreo formă legală în care am împrumutat lui bani să-mi dea el banii mie înapoi. Când se ajunge la asta, normal că începi să te depărtezi. Exact. De Și români. aia a fost cea mai urâtă experiență. La restul la care am dat, a zis, băi, nu pot, până la urmă m-am lăsat la mâna mea, dar românul ăla care mi-a pus cuțitul și mi-a scos cuțitul și mi-a zis că de unde demonstrezi tu că ai bani, ai un contract cu mine, ceva. Și nu erau puțini bani. De atunci, dacă te văd că ești vai de capul tău român, te invit, îți dau o farfurie de mâncare, ai un tricou rupt, îți dau un tricou bun, dar e vorba de omenie. Exact, mai importantă decât banii, decât orice. Zona aceasta arată foarte frumos, curățenie, clădiri îngrijite, îmi place, nimic de zis. Pentru că e centrul centrului. Păi da, ne spuneai că e centrul centrului. Au început românii să plece, să se retragă în România, din ce știi tu? Pentru că din Italia, din Spania, multe țări de prin vestul Europei au început puțin. În schimb, vor să vină mulți din România la ora actuală, vor să vină iar. Pentru că au salarii mari, de 6.000, 7.000 de euro, 8.000. Nu fac un calcul exact să vadă cât ți rămâne în mână. Da, mai este și ideea că dacă spui cuiva că câștigi 3.500, 4.000 pe lună, zice, deci faci bani... Faci o grămadă de bani. Dar ei nu pun chiria, nu pun transportul, nu pun chestiile astea, știi? Transportul care e foarte scump și metrou și totul. Eu pe lună, benzina, că circul foarte mult cu mașina pentru că nu mai lucrez pe Londra și mă duc undeva la 250 de lire, 300 de lire pe lună, doar benzina. Pe viitor te gândești să revii în România sau să schimbi? Acum, la ora actuală, dacă mă întrebai acum un an de zile, mă gândeam să mai stau
puțin aici, să văd cum evoluează lucrurile în România și să mă întorc. Acum, după anul care a trecut, dacă mă întrebi și m-ai și întrebat deja, nu văd, adică... Nu vezi în viitorul apropiat, dar poate în cel depărtat? Eu mi-aș dori nici ca în românii 20. să revină Deci, în țară. la situația actuală, ți-aș putea spune că nici în 20 de ani nu m-aș mai întoarce în România. Dar, nu poți să știi, poate peste 3-4 ani evoluția României va fi una benefică și, într-adevăr, să poți să te dezvolți, să poți să continui. Bine, te dezvolți ca tânăr, Deci, dar... da, deja nu mai e vorba de câștiga, să câștigi mai mult. Contează foarte Dar mult să și poți să chestia asta. trăiești. Dar să ai o viață Exact, decentă, să trăiești mai, să mănânci mâncare mai sănătoasă. Adică spre exemplu, acum nu știu aici cât de sănătoasă e mâncarea. Până la urmă și acasă, să zicem, nu plătești chirie. Dar ce faci cu 3.000 de lei salariu? Da, Adică, o persoană, să spunem, care nu are studii, necalificată, câștigă 3.000. Dar tu, dacă te duci în România, îți spun eu că nu câștigi 3.000. eu dacă mă aș câștiga undeva la 10.000, 2.000 de euro, sus, da. Dar problema care este? M-am obișnuit cu alt sistem. Păi asta cu zic, nivelul de trai. Acolo contează pentru oamenii care câștigă mult în afară și ar câștiga mult și în România, contează mult nivelul de trai, calitatea vieții. Plus că m-am și obișnuit cu felul oamenilor de aici, Exact, cu atmosfera. Ceea ce e greu, te înțeleg. Dar ce voiam să te întreb? Cum s-a schimbat Londra după Brexit? Sau în ce fel s-a schimbat Londra după Brexit? Mai mult s-a schimbat din punct de vedere al calității și al sistemului muncii. Okay. Îți trebuie mult mai multe calificări, îți trebuie mult mai multe permise și acte față de cum era înainte. E mai greu să-ți găsești un loc de muncă după ieșirea din UE? Da. Interesant. Ca self-employed nu este foarte greu, dar ești limitat la anumite domenii, una la mână. Și a doua e faptul că dacă nu ești în regulă cu actele, cel puțin de ședere, foarte greu găsești sau aproape imposibil, pentru că ți se cere forma legală de stat de locuit aici și de drept de muncă. Și dacă nu o ai, nu poți lucra. Deci pentru un străin este mai greu. Da, dacă nu ai settle, e foarte greu să găsești de muncă, doar sezonier în agricultură și, în general, hamal la anumite chestii sau vii la negru. Muncile grele, da. Da, chiar dacă IETA o iei, este valabilă 2 ani, dar nu poți să stai mai mult de 6 luni consecutiv. Trebuie să pleci după aia o săptămână, o lună, nu contează, să te întorci înapoi. Ok. Și atunci și lucrezi la negru în perioada asta. Exact. Dar și dacă te ești prinde, prins, 5 ani de zile nu mai e voie să mai trebuie intri să pe teritoriu. subliniem acest lucru, pentru că... Da. Cel puțin așa era până acum recent. Dacă te prindea 5 ani de zile, nu mai aveai. Și mai e încă o chestie. Dacă tu ai pe rol sau ai avut probleme judiciare, da, în general penale, știi, furturi de lapidări, chestii de genul ăsta, mai mari de 12 luni, nu mai e voie să intri nici cu IETA, cu niciun fel pe Londra. Nu te mai primesc. Ok, și pentru localnici, cum vezi tu lucrurile? Cum s-a schimbat? S-a schimbat în bine, în rău, ieșirea din UE? Localnicii sunt afectați de faptul că majoritatea stăteau pe beneficii pentru că avea cine să le muncească. Acum faptul că nu mai este cine să mai muncească și beneficiile s-au restrâns și sunt mult mai draconice criteriile ca să primești beneficii. Ajutoare, da? Plus că sunt acum coborât o marjă destul de mare, cred că undeva la 50% s-au dus în jos. Adică dacă, de exemplu, să zicem, o familie lua ca beneficiu 1200 de lire, acum nu știu dacă mai scoate un 540-600 și nu poți să treci cu banii de pe beneficii. Exact, mai ales într-o... Mai era și chestia că îți dădea locuință dacă aveai 2 copii, dar au început să strângă criteriile pentru că nu mai au din ce plăti. Și pentru că nu mai au din ce plăti, nici nu poți să te pună pe tine ca contribuabil, ca, să zicem așa, știi, de la anul impozitul nu va mai fi 20%, va fi 30%. Păi ar sări în aer Anglia. Dacă tu vii cu barca din Cuca Măcăii și vrei aici să nu muncești, dar să ai de toate, cazare gratuită, tot cum sunt hoteluri din astea pentru imigranți care îi aduce cu bărcile. Mâncare gratuit, tot somnic, ieși afară, faci măgării, te duci înapoi. Au fost foarte multe cazuri în care mulți imigranți din ăștia în care stăteau în hoteluri din astea puse la dispoziție pentru imigranți și violau fete, femei și se întorceau înapoi. Și au fost cazuri în care s-au dus și au spart hotelurile și au intrat peste ei, englezii.
cu grămadă. Am văzut pe internet toate... Păi și autoritățile, nu știu, slabe în situația de față sau... Ele sunt programate să nu acționeze. De ce? Deci, nu știu dacă... Că nu ar trebui să protejezi cetățenii? Așa ar fi normal, dar dacă intrăm iar, nu e discuție, dar aduc doar puțin așa subiectul, planul Kalergi este acela de a metisat întreaga Europa cu rase din afara Uniunii Europene albe, cum ar fi negre, galbene și așa mai departe. Și atunci sunt sfătuite autoritățile să nu acționeze. Doar așa, când într-adevăr e o crimă, dar într-o lună, două se liniștesc apele și se reintră iar normal până iar mai face unul o crimă, nu știu ce. Dar nu acționează să zici că, gata, de mâine îi adunăm pe toți care au acte rămân, care nu, pași, la revedere. Da, păi așa ar fi normal, adică tu faci infracțiuni, tu faci crime sau alte tâmpenii. Pentru că e în plan. Da, ok. Guvernul are în plan să construiască acum peste 300.000 de apartamente, locuințe, pentru imigranții care vor fi repartizați până în 2028 de către Uniunea Europeană, pentru că acum se fac demersuri ca UK să reintre, nu în totalitate, dar ca intre cu un picior în Uniunea Europeană, pentru că și-a dat seama că a făcut o prostie cu Brexit-ul. Apropo de asta, scuze că te întrerup, cu toată lumea de aici cu care am discutat sau m-am întâlnit cu persoane din UK, mai peste tot în lume și am adus discuția, toți regretau că au ieșit din UE. Nu a fost unul care să-mi zică că wow, ce bine e că am scăpat de Europa. Dar știi care e paradoxul? E că același politician care a împins chestia asta cu Brexit este același care militează acum de reintrare, Farage. Da, știu și e, nu știu, e de noaptea minții, adică nu... Nu, totul este plănuit. Nouă ni se pare că e hazard, nouă ni se pare că ăștia îți duci cu capul, dar de fapt e totul stabilit. Eu înțeleg planuri, neplanuri, mă depășește subiectul și nu vreau să intru acolo, dar da, exact. În momentul în care au ieșit din UE, oamenii au votat pe bază în bază informațiilor au votat. pe care au votat. Păi, nu s-a votat dacă să iasă sau nu. Eu așa știu. Problema care e, dacă întrebi 90% dintre englezi, ei nu au votat așa ceva. Totul a fost în sistem electronic și în sistemul electronic se poate fura foarte ușor. Nu e ca și cum ar merge omul să pună hârtia în urnă și acolo se fură. Dar în sistem electronic poți să furi fără doar spate. Deci tu zici că votul a fost de fațadă și că oamenii nu au vrut ieșirea din UE. De ce? Pentru că, una la mână, și englezii aveau liberă circulație în Europa, fără vize de mai plătit, stai fără la cozi și noi venim din Albania și... Plus că aveau parte de foarte multă forță de muncă din Europa care îi făcea ca Anglia, în special, să câștige foarte mulți bani. De aici și sistemul de a oferi oamenilor beneficii, pentru că aveau de unde. Aveau de unde, exact, nu mai venea din bugetul propriu. Exact. Acum când englezul a ajuns la fundul sacului și vede că nu e niciun beneficiu pentru că nici importuri, nici exporturi nu mai merg cum trebuie, plus că de o perioadă a ieșit la iveală faptul că statul englez plătește milioane, probabil sute de milioane de lire, statului francez, ca să oprească pe cei cu imigranți ilegali cu bărcile. Care vin cu bărcile. Și statul francez zice că face, dar mai scapă câte o barcă, 10 și mai ajung și în Anglia bărci. Și acum de ce vor să intre în UE? Dacă intră în UE, una din amendamente este să nu mai plătească atâția bani Franței și să fie o chestie comună, să plătească toată Europa pentru chestia asta. Dacă odată ce ești în UE, punem toți umăr de la umăr și mână de la mână. Nu știu ce beneficii ar mai fi de reintrare a forței de muncă în Anglia, pentru că odată ce mergi pe sistemul de rezidență, e puțin probabil doar sezonieri. Dar nu-ți vine nimeni pentru 3 luni, ca apoi o lună să ducă acasă, iar să mai vină 3 luni, pentru că... Nu, doar sezonieri. Exact, și atunci nu mai... E o minciună pe care o dau la știrile din România, că foarte mulți români se întorc din Anglia acasă. Nu este adevărat. Am auzit motiv pentru care te-am întrebat și voiam să văd cum vezi lucrurile. Foarte mulți români vor să vină și unii reușesc pentru că au acte care au plecat după pandemie, că au zis că s-a stricat treaba și nu mai vin. Și acum sunt norocoși că au acte deja și pot să reintre în sistemul englez de lucru, știi? Și majoritatea care au plecat, ți-am zis, au plecat cei care stăteau câte 10 într-o casă, nu au plecat genul de oameni ca noi care stăm în casa noastră. Exact, care au o viață exact, și au venit aici să trăiască.
Da, când am venit aici în 2015-2016, mi-aduc aminte, când mă duceam la supermarket, cumpăram cu 20 de lire un căruț din acela plin cu tot ce voie, alimente. Exact. Acum vii cu, iei un căruț din ăla și îl umple și când ajungi la casă e 135-140 de lire. Da, adică prețurile e diferență... au luat o razna, au explodat peste tot, nu doar în România, cum au avut de multe ori spunându-se, nu are legătură că ești, nu e, că nu ești, nu e. Prețurile sunt foarte mari peste tot. În schimb, mă frapează că prețurile din România la combustibil și la multe alimente sunt la fel ca aici. Da, dar nu doar în România. Ți-am zis, vin din Albania. Ați văzut, cred că și pe vlog, erau 11 euro Traversăm și ieșim pe aici. litrul de motorină. Mai mult decât la noi. Ce e... Dar asta se datorează și din cauza războiului, cred eu. Nu sunt, adică nu știu, nu cunosc foarte bine, nici nu m-am interesat. Care e chestia? Nu, războiul din Iran e doar așa, o găselniță ca să poată să mai pună un bir, să mai pună ceva pe tine. Doar și poate sunt cei care profită de chestia asta și fac foarte mulți bani. România, petrolul, benzina, motorina, ce vrei tu să iei combustibil, îi ia din Azerbaijan, care nu are nicio treabă cu Golful. Noi, România nu importă petrol și derivate din Golf. Am putea să avea scumpiri pentru că mergi cumva în trendul economic al Europei, dar nu poți să bazezi scumpirile astea exagerate pe faptul că benzina în Golf, motorina în Golf, petrolul în Golf s-a scumpit. E ca și cum... Nu știu ce să spun pentru că nu m-a interesat domeniul și nu m-am informat. Dacă voi știți mai bine să lăsați în comentarii, pentru că nu pot nici să te contrazic, nici să fiu de acord cu tine, pentru că, ți-am zis, mă depășește subiectul. Totuși, cum să spun, e exagerat. licit. Eu înțeleg. Nici mie nu-mi convine să merg să plătesc 10 lei pe motorină, să văd prețurile mari. Pentru că nu observ dacă ce justificări nu ți se dau. Și atunci este normal să intri la suspiciuni că ceva e în neregulă. Pentru că dacă ar fi transparență, indiferent că e România, că e Anglia, că e orice țară, atât timp cât vezi din partea autorităților că dau din colț în colț să-ți explice o chestie și nu te satisface și nu vin cu un răspuns concret și clar, normal că intri la suspiciuni și atunci nu poți să te-a pus să spui că, bă, doar mi se pare. Avem incopetenți în funcții publice. La noi sunt peste tot aproape. Dar economic toată Europa s-a dus în cap. Problema asta, zic, că nu e doar la noi, cum încearcă presa din România să scoată în evidență, ca și cum toate lucrurile negative se întâmplă doar la noi. Eu, din câte am văzut, acest lucru se întâmplă peste tot. Cam peste tot. Da, doar că nu atât de pe față. Da, acum că, și aici spuneai mai devreme. Și Anglia e coruptă. Da, corupția e, nu știu dacă am găsit o țară unde nu e corupție. Dar măcar nu ți-o dă pe față, știi? Exact, și aici spuneai că față de acum 10-11 ani, prețurile au crescut, dar salariile nu prea. Exact. Deci se merge în aceeași linie peste tot. Descendentă, da. Nu știu, cine are avantaj, cine beneficiază de asta? În general, guvernele, pentru că... Să lăsați voi în comentarii, pentru că voi spun și sigur că știți mai bine. În general, guvernele mizează pe chestia asta pentru că omul va face tot posibilul să supraviețuiască, să aibă de mâncare. Asta și atunci acceptă și pe 2 lei, înțelegi? Acceptă și pe 10 lei.